acea neurotoxină, acel cadavru, care se stabilizează undeva ca depozit, da? Și face un depozit. Când sistemul tău imunitar scade, iese viruselul ăsta, Epstein-Barr minunatul, și zice, no, party, că e la liber. M-am operat la nas în 2023, nu mai puteam să respir, deviație de sept, cu sinuzită cronică, au curățat, au făcut mega, super, se și vede, da, arată perfect. Dar au urmat consecințele. Nimeni nu știa că în spatele meu există o boală autoimună. Mi-au dat antibiotic, am luat amoxiclav și am avut o reacție alergică tardivă. Mi-au dat cortizon. Cortizonul m-a pus jos. Ce a făcut? Sistem imunitar în alertă, vine cortizonul, dă cu el de pământ. Și ce fac restul? Din nou parcă virus, bacterii, paraziți. Și a făcut de cap. După 4 luni de suferință, dureri și prurit, deci nu puteam să mai suport, am trimis scrisoare în Elveția, am trimis scrisoare în Olanda, că doresc eutanasiere la cerere. Urma să fiu introdus într-o comisie, da, psihologică, psihiatrică, să vadă dacă sunt în toate facultățile mentale. Am trimis poze, documente, nu mai pot. Și între timp am luat legătura cu boli autoimune, site-ul ăla minunat de pe Facebook. Cine are să-mi dea un sfat și poate să mă ajute, a intervenit Magda. Și eu în prima fază am zis, să vedem asta ce mai vinde. Zic că de doTERRA, Herbalife și Natura Life și mai știu eu ce să până zic, dar iau totul, așa am spus, iau fiecare sfat în parte și de acolo iau cei mai buni pentru mine. Și îmi spune de niște flasturi care ajută și regenerează și zic stop. Zic, sunt albi? Da. Zic, așa m-am visat azi noapte. Nu știu dacă mă crezi sau nu. Eram cu flasturi pe mine și am zis, probabil, undeva în spatele memoriei mele, în subconștient, teama, da, că trebuie să lipesc. Și am zis, ok, zic, și cum îi comand? Ce nu vrei mai multe informații? Zic, nu. Zic, dă-mi să-i comand, îi probez și dacă o fac bine, își cer mai multe informații. Am comandat o săptămână mai târziu, au venit plasturii seara, zic, Magda, ajuns eu-i pun. Nu, pune-i mâine dimineață, să poți să-i păstrezi 12 ore. Ok, 7 fără 2 minute, iau plasturi. 7. Și aștept, stăteam lângă scaun. 71 minute. Din nou de pe scaun și zic, bă, ceva s-a întâmplat. A fost așa ca un, nu pot să-l explic, ca un curent pe coloană și brusc au încetat mâncărimile. Avea pete roșii foarte mari pe toată. Și am zis către al meu șaț, nu mă mai mănâncă, ai răbdare, așteaptă. S-a făcut ora 11 și eu eram prin casă veselă și bucuroasă și, Doamne Dumnezeule, că așteaptă, ai răbdare. La ora 4 aveam toată casa aspirată, 120 de metri pătrați, geamuri spălate, perdele schimbate. Da, băi, ce a fost în casa aia în 5 luni a fost dezastru, îți dai seama. Și la ora 11 am comandat tot restul de plasturi. Abia așteptam să vină Magda, mă certa, de ce nu m-ai întrebat, că spuneam cum să-i comanzi, cum. Au venit și restul de plasturi și din data de 6 iunie a încetat toată problema mea de sănătate. Wow, felicitări, incredibil. Și dar mi-ai spus ceva, că înainte de asta cât timp ai pierdut pe investigații și câți bani ai cheltuit? 5 luni și am investit 17.000 de euro. Incredibil. Din banii mei, pentru că sistemul de sănătate aici îți dă timp de așteptare, nu știu, 7-8 luni pentru o investigație. Dar eu aveam nevoie urgent. Incredibil. Felicitări. Acum, Octavia, e o poveste... Și n-am știut de ele. Și zic la Magda, băi Magda, folosesc flasturi, eu n-am sărit decât rare ori peste o zi, de ce? Și a zis, Octavia, ei regenerează, dar pe partea de stres, dacă tu nu știi să gestionezi oboseală, stres, mâncare, caotic, eu am zis, am flasturi, dă-i drumul în viață, că se poate, nu. Și bolile astea în stomacul cerele au fost cele care m-au trezit la a conștientiza. Că viața nu ți-o promisă nimeni ziua de mâine. Ieri nu mai contează. Azi, acum, ce faci pentru tine acum? Și am zis, renunț la stres, nu mă mai implic în viețile altora cu forța, pentru că înainte să ofer flasturii ăștia cuiva, ne punem o singură întrebare. Este acel om pregătit Bravo. să renunțe Bravo. la boala care i-a creat identitatea actuală? Bravo. Eu am fost în culmea, în vârful vârfurilor, unde am zis, gata, e finalul pentru mine, ce mai am de pierdut. Dar dacă îmi spunea cineva în perioada mea de gloria, sănătății și de energie și tinerețe, uite, ia înceapă plasturile astea, că te ajută la minimum. Serios? Să folosește tu, dacă se face bine. Da. Și atunci cum să le înțeleg altfel pe socră când zice, când medicina și doctorii nu mă mai pot ajuta, mâinile pe piept și mă duc.
Și am pus în spate aici un flastre, fără să știe, da, are psoriasis vulgaris, mai are și un vitiligo și plus de asta au avut niște, să spunem, s-o presupus a fi cancer. Și el în ziua aia n-avea poftă de mâncare, era apatic, voia să moară, i-am lipit flasturile, n-a știut. N-a știut, n-a simțit și spre seara a vrut să meargă să vadă fotbal, i-a fost foame, a mâncat și a Incredibil. zis ceva s-a întâmplat, uite, medicamentele își fac efectul și s-a dus soacră mea și i-a zis, ia cu mine seara la oglindă, uite ce ți-a lipit ăla. Wow, felicitări! A zis, păi îl mai folosesc, dar nu fiecare zi.